Exact. Concurenții se pot ajuta reciproc. Da, mai bine unul la... Îmi arătați semnul, vă rog? Under 23 și Under 20. Parcurgeri de asfalt, drumuri forestiere și boteci turistice. Se poate filma sau mai trebuie staging aici? Mai trebuie un pic, totuși, dar dacă ai o sugestie... Sau concurenții care au depășit timpii limită. Bună ziua! Da, bună ziua, oameni buni! Suntem aici la vlogul Visual Brand. Aici se vorbește în microfon. 1, 2, 1, 2. Merge. Merge. Deci eu am venit fără cască și era să mor de 15 ori, cum am zis în partea anterioară. Eu am avut un noroc extraordinar că mi-am pus ochelar, cască, serpus, nu mai. No. No. Gimbal lui iară Cine se urmărește. știe? Păi de-aia am zis că trebuie să scot face track-ul, dar... Șeful e urmărit numai. Am înțeles, mulțumesc frumos. Da. Merge walkie-talkie. Bam! Deschis. Circuit închis. Haideți, oamenii se echipează. Cucherii de protecție. Șapca să nu vină soarele. Și mergem la acțiune. Un cadru mișto din față. O să mă omoare ăia, o să mă calce, o să fiu servus. Acolo Visual Brand. Mere. 3, 2, 1, stop! S-a dus. Bună ziua! Numele meu este Peter Paul Horațiu și sunt naufragiat pe traseul Budureasa Mountain Running. Bă, nu o să vă mint, e foarte nașpa să trebuie să vin cu 2 ore mai repede decât e startul în mod normal, că durează 20 de minute și de la start. Bă, numai să stau eu să-i aștept. No, în fine, ce să fac acum? Asta a fost filmul. Face Ștefan mai multe cadre. Haideți să vedem dacă domnul Ștefan răspunde la walkie-talkie. No, bună ziua, domnul Ștefan, ce faceți? Apoi vă dați seama că la nu știu câți kilometri de el. Mi-am pus GPX-ul pe ceas. Uitați aici. Stai că trebuie să dau cu joystick-ul în jos. Eu știu unde să merg. Eu trebuie să merg acolo, la bifurcația aia. Acolo-i văd acolo, nu? Da, Fix acolo, sus. Se văd. No, ăla da. Uite pe ăla cu galben, Da. pe ei de acolo iau. Și drona și a tău coleg. Mere un pic mai sus sau rămâne tot acolo? Nu, a tău coleg rămâne acolo. Ăla cu... Încă n-am nimica. Trebuie să-l vezi pe OVN4, da? Aici scrie OVN-CEN 1. Mânuța dreaptă și un pic mânuța stângă. Da, și acum o să-l vadă și pe Ștefan peste 2 minute probabil. No, prieteni, am mai trecut jumătate de oră, cam așa, 40 de minute. Eu am stat în punctul ăsta, bag un sandwich, ca să fiu cu bateriile pline. Sunt acolo cu colegul de stație, sunt pregătit de acțiune. No, continuarea vlogului o să fie numai pe la final, că am venit să lucru, nu să fac vlog numai cât aștept, dacă timp să trebuie să lucru, nu? Asta este. Ați văzut întâmplările cu domnul coleg Ștefan, respectele mele. Vedem ce iese la montaj. Vă pup și urați-mi succes! Gata, de aici plimbare. Bravo! Ăștia mai născuți de vreme ca mine, ai mai văzut? Ha, da, câțiva! Bum! Se încheie acest vlog, fără să mai scot microfonul. Vă mulțumesc frumos pentru prezență și audiență. A fost o experiență foarte mișto, vremea a fost foarte faină, pe final foarte multă căldură. Să nu mai zic de vlog, că nu știu ce să fac, merg că mă cac mașinile. Ciao, guys!